așa. Cât de importantă este relația părinte sportiv-antrenor? Am fost întrebată și la televiziune când ne-am întors de la campionatele europene din Spania în 2022 și a spune că este primordială această înțelegere sau această relație. Deci cu cât este mai relaxată relația dintre părinte sportiv și antrenor, cu atât mai mare este succesul în badminton al sportivului. Acum intervine și talentul. Dacă ești talentat și muncitor, este simplu, părinții n-au nicio obiecție, antrenorii sunt super încântați și sunt mulțumiți de sportivii lor. Sportivul, dacă are rezultate, este în al 9-lea cer. Probleme intervin atunci când poate că materialul clientului, adică sportivul, nu este cel pe care îl așteaptă părintele sau părintele nu vrea să recunoască că, să zicem, copilul lui nu are toate calitățile necesare pentru a deveni un campion în badminton, deși este muncitor. Și atunci, să zicem, este o vină a antrenorului că nu se ajunge acolo. Pe de altă parte, dacă părintele își dorește mai mult decât sportivul să ajungă departe sau sunt anumite frustrări ale părinților pe care le reflectă asupra copiilor, automat relația dintre sportiv, părinte și antrenor nu este cea ideală. Dar dacă fiecare își face partea lui din acest trio, adică sportivul nu mă refer la școală, dar pe undeva este un fel de șantaj din partea părinților. Dacă nu îți faci temele, nu vii la badminton. Dar să excludem acea parte, adică dacă tu ți-ai făcut temele și dacă te lasă să vii la badminton și tu dacă îți dorești să vii la badminton, la rândul tău îți faci temele și să nu ai probleme cu părintele, la badminton dacă vii și ești muncitor, atunci și părintele este mulțumit de tine și antrenorul este mulțumit de tine. Părintele trebuie să fie cel care îl susține, nu să-i dea sfaturi tehnice, tactice sportivului, ci să susțină, să zicem, munca pe care o face antrenorul. Deci să îl susțină atât pe sportiv cât și pe antrenor și antrenorul la rândul lui să încurajeze relația asta dintre copil și părinte, dar fiecare pe domeniul lui, adică antrenorul pe antrenorat, părintele pe relația cu copilul și copilul la rândul lui școala și badmintonul. Da, bineînțeles că această întrebare, răspunsul cel mai bun este că trebuie să fie niște relații cât se poate de bune. Dar, de exemplu, în Asia există nu știu dacă e lege sau unde, din punctul meu de vedere, primordial este disciplina. Deci în Asia, indiferent ce sport luăm și poate chiar în viața de toate zilele, diferența între noi și ei, tocmai asta este. Ei sunt fantastic de disciplinați, da? Disciplina. Ori, de exemplu, din Coreea, mi s-a spus că acolo dacă antrenorul îți spune să sare într-o groapă, la sare. Deci părintele nu are nicio influență acolo, da? Părintele este omul care, ok, are datoria să aducă copilul, să-l susțină, dar în treburile de antrenament acolo nu are absolut niciun cuvânt. Poți să-l îmbărbătezi când te duci acasă sau nu știu ce, dar la antrenamente el este totul, antrenorul. Ligie Boc, care a fost unul dintre, reperele mele în antrenorat, a spus următorul lucru. Eu fac glume și vorbesc cu jucătorii mei, cu 5 minute înainte de începe antrenamentul, am intrat în sală, după mine nu mai intră nimeni, să fie clar, da? Deci există o barieră, da? Când suntem afară, glumim tot, da? Antrenamentul trebuie să-și aibă rostul. Și eu aici văd. La noi, de exemplu, noi trebuie să facem foarte multe compromisuri. Pentru că, având în vedere că nu dispunem de niște fonduri sau condiții, de exemplu, trebuie să te duci la turnee afară. La noi toate chestiile astea sunt rezolvate de părinți.
Da? Sponsori copiilor. Automat, dacă părintele ăla îți întinde o mână, două, trei și îți face o grămadă de lucruri, unii nu, dar unii vin cu pretenții. Băi, stai puțin, copilul meu, de ce nu e așa? Și atunci deja intri în zona compromisurilor. Dar asta este, trebuie să ne descurcăm cu ce avem. Dar, așa cum am spus, părerea mea asta este, trebuie să fie o înțelegere cât se poate de bună între toate cele trei părți.